Episod. Este prima dată când filmez cu Mobizen și astăzi mă gândeam să fac un episod de Brawl Stars alături de prietenul meu Cătălin. Și el filmează în momentul de față. Deci, hai să începem. Am să iau pe... Să iau pe Mr. P? Să-ți dau invite. Gata? Stai un pic. Băi, să creăm clubul. Salut, sunt Cătălin și astăzi o să facem încă un episod de Brawl Stars. Alături de mine este prietenul meu, Alex. Care în momentul de față filmează. Care în momentul de față filmează și el pe contul... Cum se numește contul? Contul meu se numește Alex 2009 de pe YouTube. Păi normal că... Uite un borăzvone. Ia. Uite un Croafica. Uite. Bă, hai pe. Bă. Eu nu sunt cu tine în meci. Știu, eu joc aici. A murit Barbie. N-am net. Ești bun. Tacă-ți gol. Bă, dar nu mai vine Edi. Da, mă. Bă, dar oare avem voie că suntem 3? Știi ce zic? What? Ăla e Edi. Bă. A, nu-i David. Bă, eram atent acolo. Băi, ăsta acum. Băi, Colt. Ah, că a venit robotul pe mine și pe Tara. Păi de ce joci la 2 sau ce? Da, joc la 2. Dacă e... Ăla e RIP. Ah, yes. Mamă, mi s-a făcut și ultimata. Hai, bun. Bun. Bună, Barley, adio. Măi, Tara, nu mai sta în lichidul ăsta. RIP. Aoleu, lui Tara e așa de stilă. Robotul tot de robot. Nita, vai de cap. A, și la mine e vai de capul meu. Că a venit robotul. Yes, l-am distras cu sonda mea. Aia. Ce sondă, mă? Curetă. Da, așa îi zicea domnul Max Infinit. De ce crezi că m-am apucat eu de Brawl Stars? Și la primii 973 trofei. Nu! Uite, îmi place două că în caz că mori. Nu fi! Nu! De ce te duci în el dacă știi că ești... Eu joc cu Bibi. Bravo, Tara! Hello, Colt! Și pentru cine are TikTok, eu mă numesc pe TikTok Alex. Încercați să căutați. Ce veți găsi? Nu mai taci. Și are toată lumea cu mine. Nu știu, așa am păzit și eu. Deci efectiv s-au luat 3 de mine. S-au luat Dale și Bull și Carl. Bă, ăla s-ar putea să vină. Da. Opa, uite-l pe prietenul nostru, Carlito. Ai, bă, de ce ți-ai dat ultimata? Că eu sunt și o mică fată înceată. Bravo. Sau... Bun. O să joc pe Heist. Cu... LOL, bă, dacă era unul acolo unde am dat ultimata, era mort. Plus 4 trofee, e bine. LOL, bă, 4 trofee. 7101 trofeu. Nu! Și la ce joci? Heist. Bă, dar mai vine Edi. Nu știu, mă.
Hai că bag și eu la un heist. Sau știi ce bag un boss fight cu... Mamă, hai că Nita m-a omorât pe mine și eu am omorât-o pe Nita. El Primo! Frate, dacă ești Barley, du-te, nu te mai bătea cu ăștia, du-te direct pe... Păi asta și vreau să fac, dar mă tot Păi, întâlnesc. du-te pe mijloc, niciodată nu te duci pe Barley cu mijloc. Da, tot acolo vin toți dobitocii. Dă-te pe stânga sau pe dreapta. Yes! Hai că le-am dat Suntem cu 23 care au același skin. Pe bune? Da! Ce skin? Ăla, Bandit Shelly. Bandita Shelly? Bandita Shelly. Bă, și eu sunt singur în viață. Hai că... Show must go. Și am și cea mai multă viață. Mamă, și-am și ultima ta încărcată. Și eu la fel. Bă, dar nu se mai Yes! relasă. Yes! Yes! Mamă, două ultimate, una după alta. E clar că o să piardă. S-ar putea să... Meciul se poate schimba. Da. Nu te culca pe ureche. Știu, am pățit-o, dar... Bă! Hai, vină după mine. Hai, Nu hai, te hai. cred! Deci nu te cred! A venit toată echipa roșie pe mine. Echipa roșie. Știi că pentru ei și tu ești roșu. Știu, dar... Gen, mă refer la mine. Primo! Lol, am zis în același timp. Da. Ești în Fury. Nu fi de ăla. Vine încoa. Bă! Bă. Nu. Nu, te rog, lasă-mă, Shelly, lasă-mă. Au, bă, help me! Hai mă, Shelly, să joc, copil. Lasă-mă. Bă! Yes! Ce ai? Bravo. Sac player Q ăsta, bro. Mamă, să face rău. S-a făcut rău, bossul. Aoleu. Yes! Start token. Mamă, cu dobă! Hai! Bun, hai să vedem. Oare ne pică Daryl pentru că nu-l avem. Da, am două mitice, două epice, dar n-am un super rar. Mai o super rară. Da. Hai să vedem, stai, ți deschid eu. O, ce bun Hai, ești, bă! bunule. Bă! Bravo, mă, acum am să fac upgrade și pe Shelly. Păi și ce? Nu, dar mă enervează. Eu până n-am toți brawlerii, gen, până nu i-am deja, nu știu cum să zic, upgradați. Cum, axați? Nu, mă, nu maxați, upgradați. Eu nu sufăr să văd numărul ăsta aici. Gen, să vezi cu verde, mamă, botul mai are 39%. Bă, opa, mamă, ce m-am speriat de asta. Îmi place să i-am pe toți, eu direct upgradați, să nu mai am numărul ăla. Rip toți, în afară de mine și Păi Shelly. bun, cam atât cu acest episod, eu am fost Alex, pa, pa.